Lasă un like și abonează-te pentru informații din spatele culiselor. Ziua de imunitate începe astăzi. Delea are și baston deja, va fi moșul emisiunii. Ana Porgras și ea stă pe bară. Zanidache spune că a vorbit cu Ciomag și Ana Pal că nu se vor vota niciodată cei vechi și se vor vota cei noi să plece acasă. Până acum au fost 10 bătălii de imunitate, cu tot cu asta de astăzi este a 11-a bătălie a imunității, iar 7 au fost câștigate de tribul războinicilor și 3 de tribul faimoșilor. Andrei Ciobnu spune că Sorin are dușmănie pe el din momentul în care a spus de el și Jorge că sunt cei mai slabi. Însă Andrei spune că pentru el s-a schimbat totul în momentul în care a primit o injurie. Sorin crede că Andrei face un teatru ieftin de victimizare și că tot va continua așa. Se începe de pe nisip dominican, nisip uscat, unde concurenții încep cu un element comun, hexagon, tunel comun, unde vor intra ambii, dar pe rând. Urmează două punți care sunt niște bârne clasice și mișcătoare. Dacă concurentul atinge, nisipul trebuie să reia de la capătul acelei bârne. Avem pereți cu cercuri pe care vor urca și trece, asemenea ca la proba precedentă, atinge nisipul trebuie să reia de la capăt. Urmează o probă interesantă, proba toamnei dominicane, se merge și coborâre la sol. În față vin câte un labirint pentru fiecare concurent, apoi element comun, element separat, element comun. Proba de finale este una interesantă, conține 6 cuburi plasate, 3 cuburi mai jos și 3 mai sus. Primele 3 trebuie doborâte cu empanada, să culeți cu nisip, ele stau pe un rastel. Iar celelalte cuburi vor trebui să fie doborâte de către concurenți tot cu empanada, dar lovite ele cumva trebuie împinse în spate ca să cadă. Această probă este, arunci cum vrei, nu contează de unde începi. Astăzi se joacă până la scorul de 10 puncte. Se fac alegerile. Sorin îl alege pe TJ. Ștefi o alege pe Ștefania, Lola o alege pe Ana Pal, Zanidache îl alege pe Robert, Duli o alege pe Ciomac, Andrei cu Iancu, Ana Porgras și Delea stau pe bancă. TJ și Sorin pe traseu. Sorin ajunge primul, Sorin doboară 6 empanada, TJ doboară 3 empanada, Sorin aduce punct echipei războinicilor, 1-0 pentru războinici. Lola și Ana Pal pe traseu. Fetele ajung deodată, Ana Pal doboară 6 empanada, Lola doboară 5 empanada, Ana Pal aduce punct echipei faimoșilor, 1-1. Andrei și Iancu pe traseu. Andrei ajunge primul, Iancu doboară 6 empanada, Andrei doboară 4 empanada, Iancu aduce punct echipei războinicilor, 2-1 pentru războinici. Ciomag și Duli pe traseu. Duli ajunge prima, Ciomag doboară 6 empanada, Duli doboară 3 empanada, Ciomag aduce punct echipei faimoșilor, 2-1. Zanidache și Robert pe traseu. Robert ajunge primul, Robert doboară 6 empanada, Zanidache doboară 3 empanada, Robert aduce punct echipei războinicilor, 3-2 pentru războinici. Ștefi și Ștefania pe traseu. Fetele ajung deodată, Ștefania doboară 6 empanada, Ștefi doboară 4 empanada, Ștefania aduce punct echipei războinicilor, 4-2 pentru războinici. Se realeg echipele. Zanidache îl alege pe Iancu, Ștefania o alege pe Ciomac, Ștefi o alege pe Lola, automat Duli și Ana Pal, Robert îl alege pe TJ, automat Sorin cu Andrei. Andrei și Sorin pe traseu. Andrei ajunge primul, Andrei doboară 6 empanada, Sorin doboară 3 empanada, Andrei aduce punct echipei faimoșilor, 4-3 pentru războinici. Ana Pal și Duli pe traseu. Fetele ajunge deodată, Ana Pal doboară 6 empanada, Duli doboară 4 empanada, Ana Pal aduce punct echipei faimoșilor, 4-1. TJ și Robert pe traseu. Robert ajunge primul, Robert doboară 6 empanada, TJ doboară 3 empanada, Robert aduce punct echipei războinicilor, 5-4 pentru războinici. Ștefi și Lola pe traseu.
Ștefi ajunge prima, Lola doboară 6 empanada, Ștefi doboară 5 empanada, Lola aduce punct echipei războinicilor, 6-4 pentru războinici. Zanidache și Iancu pe traseu. Zanidache ajunge primul, Iancu doboară 6 empanada, Zanidache doboară 3 empanada, Iancu aduce punct echipei războinicilor, 7-4 pentru războinici. Ciomag și Ștefania pe traseu. Ștefania ajunge prima, Ștefania doboară 6 empanada, Ciomag doboară 4 empanada, Ștefania aduce punct echipei războinicilor, 8-4 pentru războinici. Se realeg echipele. Iancu îl alege pe TJ, Zanidache îl alege pe Sorin, Ștefania o alege pe Ciomag, Anapal o alege pe Lola, Duli o alege pe Ștefi, Andrei cu Robert. Zanidache și Sorin pe traseu. Zanidache ajunge primul, Zanidache doboară 6 empanada, Sorin doboară 3 empanada, Zanidache aduce punct echipei faimoșilor, 8-5 pentru războinici. Anapal și Lola pe traseu. Fetele ajung deodată, Lola doboară 6 empanada, Anapal doboară 5 empanada, Lola aduce punct echipei războinicilor, 9-5 pentru războinici. Andrei și Robert pe traseu. Robert ajunge primul, Andrei doboară 6 empanada, Robert doboară 4 empanada, Andrei aduce punct echipei faimoșilor, 9-6 pentru războinici. Ștefi și Duli pe traseu. Ștefi ajunge prima, Duli doboară 6 empanada, Ștefi doboară 3 empanada, Duli aduce punct echipei războinicilor, 10-6 pentru războinici. Războinici câștigă imunitatea cu scorul de 10-6 pentru războinici. Felicitări războinicilor! Lasă un like și abonează-te pentru informații din spatele culiselor. Spiritele se încin între Julie și ceilalți concurenți din Casa Iubirii. Atmosfera va fi în continuare destul de tensionată, iar Julie își pierde cumpătul din cauza fetelor și a băieților. Scandal de proporții în Casa Iubirii. Sunt poze cu ea dezbrăcată. Băieții fac acuzații grave la adresa unei concurente. De la ce anume a izbucnit cearta dintre ea și ceilalți concurenți din competiție? Săptămâna continuă în același registru al certurilor, în Casa Iubirii. În ediția de miercuri, 27 martie, Julie răbufnește după ce simte că nimeni nu o lăsă să vorbească. Concurenta consideră că de fiecare dată când vrea să spună ceva, cei din jurul ei intervin și îi aduc acuzații grave. Atmosfera este una tensionată, marcată de un scandal teribiliscat în tabăra fetelor, acolo unde concurenții susțin că au apărut poze compromițătoare cu Julie în mediul online. Julia spune: te dai cine nu ești. Julie spune: când termini, ascultă ce am de zis, având în vedere că ai adus în discuție acest subiect. Patrick spune: sunt poze cu ea dezbrăcată. Au apărut în online poze cu ea dezbrăcată. Robi spune: da, știu, le-am văzut și noi. Le-am văzut și eu. Patrick spune: poți interpreta că e ea în pozele respective, dar poți. Julie spune: vorbiți voi. Se vorbește despre mine și nu mă lăsați să vorbesc. Ediția de miercuri, 27 martie, s-ar putea rezuma cam așa: replici tăioase, reproșuri, acuzații grave și mulți nervi. Cum se vor termina conflictele dintre concurenți, dar și ce acuzații vor face, poți afla în ediția de mâine. Rămâne de văzut ce se va întâmpla în Casa Iubirii. Lasă un like și abonează-te pentru informații din spatele culiselor. Nu mai este foarte mult și Survivor All Stars va trece la o nouă etapă, cea unificării. Până atunci, însă mai sunt două eliminări clasice. Iar prima pe listă va fi în echipa faimoșilor. Deși de ceva timp sunt neîntrecuți, cei din echipa roșie vor pierde de data aceasta și o concurentă va pleca acasă. Am aflat cine intră la duel la Survivor All Stars săptămâna aceasta. Va fi o surpriză fără precedent.
Așa cum Viperele Vesele ne-a anunțat în urmă cu mai mult timp, la individuale vor ajunge 11 jucători, iar Ana Maria Pal va fi prima care va pierde pe un traseu nocturn de apă. Așadar, în cursa final vor rămâne 10. Zani Dache, TJ Mails, Ana Porgras și Ștefania Stănilă de la Faimoș, Andrei Ciobanu, care este jumătate faimos, jumătate războinic, Iancu Sterp, Robert Moscalu, Alex Delea, Sorin Pușcașu, Ștefania Ștefan și Alexandra Duli. Cine va fi eliminat de la Survivor All Stars?